În sfârșit a ieșit soarele! Acest episod vine cu unele dintre cele mai frumoase locații vizitate. Cetatea Berat, de startul, fiind urmată de uimitorul Canion Holte și camparea pe albia râului Lumii de Vo. Noi suntem Ana și Kivi, iar împreună am pus bazele proiectului Transhumant. Călătoriile noastre au fost și vor fi o continuă aventură atât în expedițiile noastre cu patrolul, cât și la concursurile unde ducem mereu Toyota la limită. Trăiește alături de noi și experimentează aventuri pline de peripeții care te fac să simți că trăiești. Apasă butonul subscribe și alătură-te aventurilor noastre săptămânale. Bună dimineața din campingul nostru din Berat. Acesta este campingul pe care l-am ales aseară. Nu că am fi avut prea multe opțiuni, dar este tare drăguț și foarte curat. Astăzi ne-am trezit cu toții nu foarte devreme. O să mergem să luăm micul dejun undeva în Berat, după care vom avea cam 60 și ceva de kilometri de drum până la canionul Holtes. Pentru binele uței sper să fie asfalt. Da. Dar vedem, sperăm să ne arate Google în funcție de timpul dat. €15 de mașină. Vrei în lek sau în euro? Cum? Euro mai degrabă. Ok, mă duc să-i plătesc. Super! Melente, este super! Nu-i mai răspundem la telefon. Încă o problemă rezolvată. Cu șuruburi, șuruburi, șuruburi. Un șurub aici. foarte multe șuruburi. Foarte bună. Dar n-ai gustat încă. Ba da, nu vezi. E puțină brânză în ea. Am ajuns la penultimul punct de interes din expediția noastră, canionul Holte. Ar trebui să fie un traseu scurt prin canion, 1 km, 1 km 200 de metri, care ar trebui să dureze aproximativ o oră jumate. Se merge prin apă, după cum am văzut, mașina de lângă noi, pe care nu o vedeți că e după mașina noastră, este blindată de haine ude puse la uscat. Probabil proprietarii tocmai au venit din canion. Să vedem cât de mult ne udăm și noi. Trebuia să-mi iau Adidas. Hai că aflăm acum. Asta e testul suprem al cipicilor de Grecia. Traseul începe interesant, cu o trecere prin apă. Cred că așa va fi tot traseul. De ce în dreapta? Ai descoperit că în dreapta mai existat. Lesica pe acolo! Hai, Lesica! Mă urăște! E cadrat-o prin... Pe aici n-aș recomanda cipicii mei. Din păcate nu știam cât de adâncă va fi apa și nu am luat Sony-ul, adică nu vom avea absolut niciun fel de poză. Este minunat aici, dar miroase a sulf.
s-a terminat distracția? Nu, e super fain. Bravo, Leslie! Velete, dispare velete! Asta este! Sper să aibă ceva terapeutic asta acasă. Am parcurs 1 km 800 prin canion momentan. Parcă totuși 2 km mi se pare puțin cam mult. Să-mi dea eroare ceasul aici, în acest canion? De la mașină? Da. A, ție așa ți apare? 500 de metri. 500 de metri. Așa zic și eu. N-ar fi o problemă că te uzi, dar e rece! Prea ușor, mai fă o dată. Eu n-aș fi sărit. Ești ca o capră neagră. Eu n-aș fi sărit nici plătită. Ah, ce cald e asta. Am bifat și penultimul obiectiv din această expediție. Este foarte frig înăuntru, peisajul este foarte frumos, dar foarte frig. Ne-au înghețat puțin picioarele. În prima parte a traseului este totuși destul de cald, nu e atât de strâmt canionul, dar pe măsură ce se îngustează devine tot mai rece. V-au mers și cipicii, doar că grijă că pietrele sunt alunecoase. Dacă vreți să ajungeți în capăt și să vedeți acel minunat monument natural care se află acolo, sunt două stânci una peste alta, una mai mică și una mai mare și arată foarte frumos. Am impresia că mai puteam continua un pic pe traseu, doar că avem nevoie de costum de neopren pentru că se îngusta foarte mult și creștea nivelul apei. Mai puteți întâlni pe traseu mici izvorașe de apă termală care formează așa niște ochiuri mai calde, care se combină cu apa din canion. Și care miros sunt foarte minunate frumos. și miros a sulf. Iar acum mergem să găsim un loc de campare. Sperăm pe marginea lacului. Sperăm. Sperăm, sperăm. Aici pe dreapta? Sunt deschizile din dreapta acolo. Hai mușă, unde crezi tu? Drumul merge pe aici și traversează în partea cealaltă. Iată, ne ajungi la locul de campare. Inițial am fi vrut să campăm pe malul lacului, dar din păcate bătea foarte tare vântul. Așa că am ales să mergem câțiva kilometri mai aproape de traseul pe care urmează să-l facem mâine, pe marginea râului Lumii de Vol, așa se numește, pentru că peisajul ne părea absolut minunat de acolo de sus, de la șosea. Și am zis, haide să coborâm. Campăm aici. 35, dar Google zice 2 ore jumate. 2 ore jumate, 35 de kilometri? Bună dimineața! Noi ne pregătim pentru ultimul punct de interes din această expediție și anume hike spre vârful Valamara. Este un hike de aproximativ 6 km, teoretic ar trebui să-l facem în 3 ore pe urcare, un pic mai puțin pe coborâre. Noi am dormit pe această albie de râu pe care ați văzut-o. A fost un loc liniștit,
un pic cam departe de apă, n-am văzut apă. Împachetăm și ne îndreptăm spre punctul de plecare, care este la aproximativ 30 de kilometri de aici. Guru zice 3 ore. Să sperăm că nu vor fi 3 ore. Am ajuns la lacul Negru, este undeva din nou în spatele nostru, doar că nu se vede. Să-l vedeți la noapte pentru că vom campa la el. Iar noi acum am început hike-ul, pentru că nu găsim semne turistice. Am luat-o drept, la deal. Sperăm că vom găsi un pic mai sus ceva semne, ceva marcaje. 6 km, venim! Și noi mergem până acolo. Aha, și-am ajuns primul! Ia păcălic! Melente, ai 100 de euro! Primul! Ne-a stricat mușe filmarea. Ia păcălic! Nu trebuie să fii neapărat cel mai puternic! Așa că nu te văd. Iată ne ajungi sus pe vârful Valamara. Dar n-am știut, o să facem, nu o să facem tot traseul. Uite că n-a chițăit nimeni nimic. Avem o ascensiune totală de 700 de metri. Am făcut 3 ore și 7 km distanță. Am stat puțin, ne-am tras sufletul, ne-am bucurat de steagul Albaniei din vârful muntelui și acum o luăm frumos la vale. Yo! Am coborât de sus de pe munte, am venit cu mașinile de acolo unde a fost punctul de pornire, la lacul Negru, unde și planificasem inițial să campăm. Mai drag? Ne-am hotărât să deschidem și extensia cortului, deoarece în seara aceasta ne vom strânge în living și mușe va da căldură! Acum... Europei. Pregătește o sobă. Va face o atmosferă incendiară. Da, vom face o atmosferă incendiară pe bază de motorină. Rămâi alături de noi în continuare, abonează-te la canalul nostru de YouTube, lovește clopoțelul și află din episodul următor care au fost concluziile acestei expediții și cele mai de interes puncte care merită văzute.